Bună ziua, mă numesc Alexandru Todericiu, sunt consilier de întreprindere stabilit în Viena în 1991, unde am ajuns și datorită unui sprijin obținut de la Fundația George Soros. Au fost anii de început pentru foarte mulți dintre cei care au plecat imediat după Revoluție din România. Foarte puțini dintre ei s-au întors în țară. Unii dintre aceștia, cărora le aparțin și eu, țin o relație cu România, o relație de suflet, revin în țară, dar au rămas acolo, în locul unde pașii i-a dus, eu rămânând din acel an 1991 în Austria. Cred că merită să povestesc pentru început o întâmplare care dă o imagine asupra sentimentelor care m-au încercat la început în Austria și cum s-a dezvoltat legătura mea sufletească cu această țară, unde mi-am terminat studiile cu un doctorat la Universitatea din Viena, Facultatea de Filozofie și Științe Politice. Această întâmplare a trebuit înțelesă ca o metaforă. În anii 91-92 nu exista internet, în anii 91-92 ziarele apăreau într-un tiraj enorm, de aproape 1 milion de exemplare, Ziarul România Liberă, pentru care eu eram la vremea respectivă ca student și corespondent la Viena. Și am observat într-o seară, în gara de vest din Viena, când venisem să aștept un prieten, să-l iau de la rapidul Dacia care venea din București, următoarea scenă. 3-4 români, părea să fie o familie, mergeau prin vagoane. Inițial, sub impresia relatărilor de presă, credeam că e vorba de hoți. Și m-am luat după ei. Eram încă tânăr. Mă interesa, probabil, să fac o faptă civică. Și am văzut că aceștia strângeau ziare românești. Și ulterior am intrat în vorbă cu ei și am rămas până astăzi prieteni. Ei doreau să aibă informație din țară și strângeau ziarele diferite care apăreau la vremea respectivă, lăsate de pasagerii din tren și le citeau cu nesați. E, așa atârnau sufletele românilor de știrile venite de acasă în vremea în care eu am ajuns la Viena. Astăzi, după 20 de ani, te întâlnești foarte des pe stradă în Viena, pe Kärntnerstraße, la universitate, cu limba română. Limba română e a doua limbă vorbită statistic în Viena după germană. Sunt 75.000 de cetățeni, nu doar originari din România, și posesori ai pașaportului românesc, care au domiciliu în Viena astăzi. Sunt foarte mulți studenți și poate mă întrebați dumneavoastră din experiența mea ca individ între cele două culturi, cunoscător al limbii germane, ce aș recomanda astăzi unui om tânăr care își îndreaptă pașii ca și mine acum 20 de ani, cum să-și gândească începutul la Viena. I-aș recomanda să încerce să se internalizeze în cultura locului pe care și l-a ales. Nu sunt un susținător al tezei plecării în străinătate și revenirii în România. Sunt un om care consider că fiecare individ are un loc unde s-a născut, numit foarte corect în limba germană, Vaterland,
țara tatălui și fiecare individ are un loc pe care și îl poate alege liber spre a trăi, numit de asemenea foarte precis în limba germană Die Heimat, patria. Deci dacă cineva dorește să disjunge termenul de Vaterland, de Heimat, de țara tatălui, locul unde te-ai născut, care rămâne în mod clar același oriunde te-ai afla, și țara în care trăiești, să o facă conștient în momentul în care vrei să ai succes într-o întreprindere umană, care este profesională, familiară, sufletească. Trebuie să știi că nu poți să fii, dacă îmi permiteți, cu capul undeva și cu inima altundeva. Trebuie să fii tu ca individ cu totul în acel loc pe care ți l-ai ales. De asemenea, recomand foarte mult și cred că este cel mai semnificativ lucru pe care eu l-am înțeles de la mama mea, învățarea limbilor străine. Învățarea foarte aprofundată a multor limbi străine. Cred că succesul meu, dacă îl pot numi cu... dacă mi se îngăduie să-l numesc așa, sigur, s-a datorat cunoașterii foarte bine a limbii, foarte bune a limbii germane. În momentul în care un cetățean al planetei născut în România merge la Viena sau în Germania, trebuie să vorbească limba germană mai corect ca vienezul, mai corect ca neamțul, care să știți că nu totdeauna vorbesc perfect limba lor maternă. În momentul acela nu există niciun fel de reproș, nu mai e străin. Pentru că e prima condiție spre a înțelege mentalitatea locului, spre a comunica de la egal la egal cu cei de acolo. Dacă de asemenea doriți să mă întrebați în ce măsură succesul se datorează muncii, bineînțeles, succesul se datorează unei munci asidue, zilnice, fiecare în domeniul lui de activitate ales. În momentul de față, faptul că nu mai există barierele administrative de tipul nevoii de a avea o viză pentru a intra în Europa, din Europa, unde ne aflăm astăzi în București, și că aceste bariere de multe ori foarte obositoare și care au creat multă tristețe la vremea respectivă puținilor studenți români care erau în 1990-91 la Viena, pentru că pierdeam foarte mult timp stând la coadă la diferitele agenții consulare ale țării numite Austria, unde noi învățam, dacă în care noi trebuia să prezentăm în fiecare an o nouă ștampilă pe pașaportul nostru românesc de atunci. Deci, în momentul în care astăzi tinerii au libertatea să se urce în tren sau în avion și să vină la Viena să o facă, să se gândească că cunoașterea limbii străine și învățătura sunt cele mai importante lucruri, dar să înțeleagă și să se deschidă și să nu trăiască cu sufletul la acasă și cu mintea la Viena sau unde îi duce pașii, pentru că de regulă această schismă nu îl duce la succes, după părerea mea. Ce altă întrebări mai puneți? Cât de greu v-a fost să vă integrați? Cât de greu mi-a fost, cât de ușor mi-a fost, stimate domn. Integrarea este un proces care depinde foarte mult și de ce ai învățat acasă. Eu am avut șansa să mă nasc într-o familie în care mama mea e profesor universitar de limba germană și tatăl meu a trăit din 1970 la Paris. Deci o anumită deschidere pentru o cultură occidentală exista. Răspunsul corect este nu m-am simțit niciodată un nevoiaș în demersurile mele de a mă integra.
am acceptat întotdeauna că locul unde îmi doream să trăiesc este locul a căror reguli trebuia să le cunosc pentru a le înțelege, a le accepta și a deveni și regulile mele de viață socială, astfel că, bineînțeles că mi-a fost greu la început, dar am avut șansa să ajung destul de tânăr acolo ca să pot să fac acest salt. Probabil că depinde foarte mult și de vârstă, nu numai de background-ul social, profesional, de pregătire profesională și de bun simț și de 7 ani de acasă. Deci, cei care ajung mai tineri într-un alt spațiu cultural, cred eu că lor le este mai ușor să se integreze. O altă întrebare. Ce vă place să citiți? Îmi place să citesc foarte mult în domeniul meu de specializare, în științele politice. Îmi place să citesc foarte mult în limba pe care o venerez, limba germană. Și în ultimul timp am început să citesc carte în format electronic, pentru că, fiind miop, mi-e mult mai simplu să măresc caracterele literelor. Deci, cred că cele aproximativ 2000-2500 de volume din biblioteca mea vieneză, în mare parte volume românești, trebuie să mărturisesc, la un moment dat le voi dona unei biblioteci, a unui centru cultural român din Viena, pentru viitorii studenți care vor ajunge pe acolo. Și plăcerea lecturii e una din... e hrana sufletească pe care o am, probabil, și nu mă va părăsi această plăcere, sper, până la sfârșitul vieții. Aveți un moment în viață care vă vine în minte în care etica a jucat un rol foarte important, în care ați ales drumul cel greu față de drumul cel ușor? Stimate domnul, eu nu consider că etica te face tot timpul sau trebuie să te mobilizeze să alegi greul înaintea binelui. Mie sunt un om care consider că și soluțiile lesnicioase, dar bine gândite și înțelepte, judecate, pot fi la fel de etice ca și cele mai dificil de realizat. Cred că etica face parte, sau ar trebui să facă parte, din viața de zi cu zi a fiecărui individ. Bineînțeles că și în viața mea au existat momente de cumpănă și eu personal, în aceste situații, ca să parafrazez o veche vorbă, in dubio pro libertate. Deci, eu am ales etica libertății. În limba germană am să încerc, sau chiar vieneză, dacă mă gândesc bine, e o vorbă, respectiv, încearcă să-ți păstrezi tot timpul libertatea de mișcare a coatelor. Și un cuvânt de încheiere pentru cei care se uită la acest filmulesc și vor să evolueze mai repede. Mai repede? Le recomand să se gândească bine și să se grăbească încet. Mulțumim mult de tot!